Nu se vede de aici, n-are rost să spun. În mijloc, între muntele Maslinilor și cetatea Ierusalim, Valea Iosafat, Valea Judecației. Poarta Sfântul Ștefan, poarta leilor, se vede și de aici pe unde am intrat și noi ieri. Aici este cimitir evreiesc, unde se îngroapă aici cu $100.000 să fie primii la judecata de apoi. Iar ați văzut și pe morminte, când am coborât, pe morminte, pietre, v-am spus, deci la Câmpul Pastorilor, v-am spus. Loc de flori. Piatra să semneze mormentul. Piatra a început să folosească când erau împărțiți în două, după 614, o parte, iertați-mă, în 586 înaintea lui Hristos, o parte în Egipt, o parte în Iran și acolo este nisip. Nu aveau unde să sape grote, să pună mortul. Și atunci au început să bagă nisip și pune pietre să nu fie pierdut, să nu fie mâncat de animalele salvate.